Combinația dintre o plantă indiană și o algă folosită în medicina ayurvedică purifică organismul și îi oferă toate substanțele de care are nevoie. Este un fel de superaliment dăruit de mama natură, capabil să hrănească organismul și să combată bolile, ne explică medicul Carla Fabian. În Ayurveda, pe lângă terapia de purificare, terapia de regenerare are un rol extrem de important, pentru că vine și completează efectele purificării. În momentul în care corpul este purificat, el asimilează mult mai bine calitățile remediilor regeneratoare, care vin să refacă potențialul energetic al organismului uman. Una dintre plantele cele mai folosite sau remediul cel mai folosit în acest scop este spirulina. Celebra Spirulina platensis, acea algă albastră, care este folosită de foarte multă vreme pentru proprietățile ei tonice și nutritive de excepție. În medicina ayurvedică, alga numită Spirulina platensis este combinată cu o plantă indiană. Spirulina nu este o plantă specifică fitoterapiei indiene, dar combinată cu o plantă extrem de eficientă de care am vorbit anterior, și anume ashwagandha sau ginsengul indian, efectele celor două plante se cumulează și atunci combinația între spirulină și ashwagandha are un efect tonic și regenerant extrem de eficient asupra corpului la orice vârstă, deci poate fi folosită atât la copii cât și la adulți. Calitățile tonice și nutritive ale spirulinei platensis sunt date de un conținut extrem de bogat în substanțe esențiale pentru buna funcționare a organismului. Acest lucru se datorează compoziției ei extrem de complexe, conține 65% proteine de calitate extraordinar de bună, mult superioare celor provenite din carne, de asemenea aminoacizi esențiali și neesențiali care sunt indispensabili bunei funcționări a corpului și în special a sistemului nervos. Conține foarte multe elemente minerale și oligoelemente cu rol antioxidant preponderent, multiple vitamine, dintre care vitamina A, care se găsește în spirulină în concentrație de peste 10 ori mai mare decât în morcovi, și de asemenea vitamina B12, care se găsește în concentrație foarte mare în spirulină, și acest lucru este extrem de important pentru că este o sursă vegetală de vitamina B12, ceea ce este foarte important pentru persoanele care țin regim vegetarian. De asemenea, ea mai conține acizi polinesaturați, care sunt extrem de importanți de asemenea pentru buna funcționare a sistemului nervos și pentru reglarea echilibrului lipidic al organismului. Un gram de spirulină poate să echivaleze din punct de vedere nutritiv cu o masă echilibrată și sănătoasă. De aceea îi se mai spune și superalimentul. Conține 5% grăsimi și doar 0,8% colesterol. Deoarece reduce senzația de foame, este recomandată ca supliment alimentar în orice cură de slăbire. La fel de bine poate fi folosită însă pentru prevenirea cancerului. Având în vedere că este o algă albastră, spirulina conține și doi pigmenți importanți, și anume ficocianinul și clorofila, acești pigmenți fiind extrem de importanți pentru efectul lor de legare și de eliminare din corp a toxinelor care sunt generatoare de afecțiuni tumorale și în special afecțiuni tumorale maligne sau cancer. De asemenea, acești pigmenți au un rol extrem de important pentru detoxifierea ficatului. Deci în momentul în care noi consumăm spirulină, ne și hrănim și ne și susținem ficatul în buna lui funcționare și de asemenea facem terapie preventivă antitumorală. Acțiunea antivirală a acestei alge este dovedită prin studii științifice. O acțiune probabil mai puțin cunoscută a spirulinei este aceea antivirală, atât asupra virusurilor herpetice, cât și asupra virusului HIV care provoacă SIDA. Sunt studii importante făcute în acest sens și arată că ea este extrem de eficientă. Indicațiile administrării spirulinei platensis nu au restricții de vârstă. Spirulina este indicată tuturor categoriilor de vârstă, datorită efectului tonic nutritiv de excepție. Ea vine să corecteze carențele
alimentare, prin bogăția de principii alimentare pe care le conține, este indicată persoanelor care au regimuri alimentare dezechilibrate, persoanelor care au regimuri alimentare hipocalorice, celor care țin cure de slăbire, de asemenea pentru copii, pentru vârstnici, pentru persoanele care depun eforturi fizice mari, de exemplu sportivilor de performanță. De asemenea, pomeneam de conținutul foarte mare în vitamina B12, care este foarte util pentru copii, mai ales știm copiii sunt de multe ori pretențioși la mâncare și atunci trebuie să le asigurăm această vitamina B12, atât lor cât și celor care țin regimuri vegetariene, pentru că această vitamină este extrem de importantă pentru buna funcționare a sistemului nervos și pentru sinteza globulelor roșii, ca să prevenim deci un anumit tip de anemie care se instalează prin deficitul acestei vitamine. Efectele de regenerare ale acestui superaliment sunt recunoscute. Totuși, excesul de acizi nucleici din conținutul său crește nivelul acidului uric în organism, determinând astfel pierderea calciului, apariția calculilor renali și a gutei. Acesta este și motivul pentru care administrarea acestei combinații dintre alga albastră și planta indiană nu trebuie să fie excesivă. Ediția de astăzi a emisiunii Specialiști în Sănătate a ajuns la final. Ne mai puteți vedea pe site-ul naționaltv.ro și pe pagina noastră de Facebook. Ne revedem vinerea viitoare de la aceeași oră. Până atunci, la revedere!